Yeah. Astăzi, de exemplu, vreau să pierd timpul, vreau să schimb ritmul. Atât de simplu, nu fac pericol astăzi, nu sunt tipul. Astăzi nu iubesc, astăzi nu lucrez. Astăzi o frec, fac un joint cu peștele și plec. Și mă petrec pe bulevard de mari, nu mă întrec cu nimeni. Nu-ți panicat, asta e bine. Ochelari la ochi se știe, că azi e despre mine. Ei bine, nu încerc să te conving, că dacă n-ai știut, astăzi e soare în loc de frig. Azi, open your eyes, exact ca în filme. Că dacă nu te vede nimeni, poți să vezi pe oricine. Azi, nu, să mor, închid telefonul și las mesagerie să pleca pe vârful omul. Așa că domnul, slash, doamna, vă rog reveniți. Azi, faceți-vă că nu mă știți, ia. Azi nu te rog eu, nu. Mâine poate face cum zici tu. Dar azi nu, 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 nu. Azi nu te rog eu, nu. Mâine sigur face cum zici tu. Dar azi nu, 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 nu. Să gândesc cu voce tare, că nimeni nu mă vede, nimeni nu mă crede, nimeni nu mă aude. Sunt un oarecare. Pot să fumez un joint seara la plimbare, pot să desfac o bere când e soare, pot să mă urc în tren și să o iau spre mare. A doua zi să mergem prin Brașov să căutăm cazare. Pot să nu am o cale pe care orientare, merg la Curta 2000 cu testovare și călare. Pot să mult să mă trezesc în alte dormitoare, un fel de fete doritoare, un fel de meci în deplasare. Pot să le scriu la fiecare o scrisoare, imediat ce ajung acasă la bucale. Pot să bat la ușa la vecin, să-l întreb cum e bine, dacă e mai bun ca primul, ca un chis al magazinul. Pot să fac asta non-stop, pot să cu trăieri peste tot când stau pe loc. Azi nu te rog eu, nu. Mâine poate face cum zici tu. Dar azi nu, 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 nu. Azi nu te rog eu, nu.